Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod aici, primul unboxing de pe acest canal. La o kendama Chrome Slado Nino Maple, care arată cam așa, stați puțin, cam așa. Este o kendama cu sticky, cupe mici, spike și acesta este tot mic. Cum să zic, aici pe gaură stă mai bine decât aici, clar. Stă foarte bine pe lunar și pe lighthouse. Să vedem dacă stă și pe inor lunar bine. Da, stă foarte bine. Și kendama mea ați văzut-o, tot Da. de la Chrome, doar că mi-am schimbat ața. Da. Ce să mai zic? Hai să vedem dacă stă foarte... Hai să vedem cum stă. Zi de unde ți-ai cumpărat-o? Eu din Arad, de la Atrium Mall. Dar îmi place și o recomand. Mai este și Nino Ash, și aia îmi place, dar am zis că aș vrea să o iau pe Nino Maple, pentru că mi s-a părut că are ceva special. Bun, X-Remus, dacă urmărești acest videoclip, La Flori. și eu am kendama de la Juggler. Da. Cât a costat atâta? 160, Da. Chrome-ul. Da, Switch-ul a costat 100 de lei. Oricum ați văzut voi și Switch-ul meu. Ăla noi de la Juggler, a fost din Carrefour de lângă Lotus-ul din Oradea. Eu aici stau în Oradea. Eu, sincer, v-aș recomanda să vă luați 6-year birthday-ul. Vreau să spun că Six Birthday, știți că are 666 pe el, dar aia reprezintă că de 6 ani Chrome-ul, nu știu cum să zic, Chrome-ul... 666 e numărul de la, nu știu cine, de la Vodafone, am auzit. Serios. Da, e cineva de la Vodafone. Și ăla sperie copiii, ce prost. Da. Are un spike mic și o gaură mare, deci intră foarte ușor. Da, deci o să intre ușor în spike. Noi toți o să fim eu, Sergiu, Horea, Marc, Eu și... Duma. Da, o să atât. fim O să fim la Lotus. la un concurs de kendama. De la duminică, de la ora 12, sunt sigur că va fi și X-Remus acolo. Mă gândesc, da. Da, mi-a spus un prieten Dacă că... e cel mai bun din Oradea, n-are. Din Nu, bun. Bihor. Mi-a spus un coleg de-a meu de la școală că... nu, cum să zic... E prieten cu X-Remus și că sâmbătă asta o să doarmă el. Bă, nu știu așa ceva. No, bun. Bun, acum să încercăm să vedem dacă stă bine pe Bird. No, bun. Bine, pentru că abia ce a fost cumpărată alunecă de pe Bird, dar hai să încercăm. Da, e mai greu pentru că o să obișnui cu ața scurtă la kendame. Opa, Dar uite că stă. Nicola dat. Da. Hai să vedem, încercăm pe Nightingale. Ai. Bun, deci stă destul de ok pe Bird, dacă ați alege-o. Stă foarte bine pe Bird. Da. Pe Lighthouse nu stă chiar așa bine ca și pe Lunar. Uite că l-ai dat. Slăbuț, dar stă ok. Da. Deci, hai să spunem schemele care te pune să le dai la concurs. La începători. O să ai o listă în față și pur și simplu o să te uiți pe ea și să vezi ce scheme ai de făcut. Da. Și dacă o pui cu mâna în schemă, bineînțeles că sunt camere de filmat. Nu, e un om care nu-și ia ochii de pe tine, se uită fix la tine. Și trebuie să Atunci faci. trebuie să fie mai mulți. Nu, e unul pe tine și sunt mai mulți câte unul. Hai să zicem schemele. Big Up Spike, Begin, Round Japan, Lighthouse Falling In. Lighthouse Falling In. Stai că ți le zic eu. Deci prima dată e Begin, apoi Round Japan, apoi Big Up Orbit, apoi Candlestick,
Da. Uh, Ai nu. simplu. Înainte de Candlestick e Swinging Earther, apoi parcă am văzut că după Swinging Earther e un Swinging simplu, apoi Candlestick, după aia Airplane și apoi un Lighthouse In. Falling In. Da. In. No, bun. Bun, cam atât și cu acest unboxing. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să dați like, subscribe și share. Și să vă abonați. Da. Cam atât și cu acest video. Pa, pa!